Când urăsc, pierd ceva. Când iubesc, mă îmbogățesc cu ceea ce iubesc. Omul care nu te poate înghiți, te aruncă în gura lumii. Unde este multă libertate, este și multă rătăcire. Când nu te simți fericit în viață, gândește-te întotdeauna că cineva este fericit pur și simplu fiindcă existi. Cine nu îndrăznește, nu ar trebui nici să spere. Iertarea e răzbunarea omului nobil, ca și uitarea. Lumea este dușmănoasă și cugetă fals. Fiecare se iubește numai pe sine. Viața este doar o clipă și moartea la fel. Voința îl face pe om mare sau mic. Prostul care începe să te laude, nu ți se mai pare așa de prost. Grijile nu se sperie dacă le ameninți cu ciomagul. Adevărul e pentru cel înțelept, iar frumusețea pentru cel care simte cu inima. Femeia este un trandafir ceresc în viața pământeană. Mai mult decât viața, îmi iubesc libertatea. Rușinea scade pe măsură ce crește păcatul. Și cei slabi, dacă suniți, devin puternici. Sufletul este cel care construiește trupul. Păstrați vii visele tinereții. Rațiunea femeii este iubirea ei. Ce refuzăm într-un minut anume, veșnicia nu ne mai înapoiază. Lumea nu-ți poate dărui ceea ce nu primește de la tine. Sufletele mari rabdă în tăcere. Ceea ce este vechi piere. Timpul se schimbă, iar viața nouă înflorește între ruine. Contra prostiei, chiar și zeii luptă în zadar. Fericit e cel ce învață să trăiască cu ceea ce nu poate schimba. Știe ce este iubirea numai acela care iubește fără speranță. Prietenul îmi spune ceea ce pot face. De la dușman învăț ce trebuie să fac. A trăi înseamnă a visa. A fi înțelept înseamnă a visa lucruri plăcute. Rușinea este o calitate de care n-au avut parte toți. Uitarea este cea mai divină victorie.
Legea este prietenul celui slab. Lumea este condusă numai de interese. Mai bine să locuiești într-un ținut pustiu decât cu o femeie certăreață și care își iese din fire.